Informația înseamnă putere. Informează-te. Citește Est News. E prea tânăr și a fost un om bun și cu minte, dar mintea l-a dus acolo. A fost o clipă de rătăcire, cum s-ar spune. Îi cunoaștem, a fost la noi din sat, acolo, la Bunești, mama lui, îi cunoaștem așa, foarte liniștiți și părinții, educați și toate neamurile, toți au fost. Asta a fost scăparea lui. Păcat el, păcat. Nu trebuia să fac asta. Ce să facem? Păcat că e tânăr și avea viața înainte. Ne-au lăsat șocat pe tot orașul. Chiar, tata! Ne-au lăsat! Informația înseamnă putere. Informează-te. Citește Est News.